2013, un an în care tot mai mulți oameni își pierd încrederea în semeni și își îndreaptă privirea spre Dumnezeu. Obosiți de muncă, sătui de minciunile celor din jur, secătuiți de starea de nesiguranță, vor mai mult ca niciodată ceva care să le asigure stabilitate și protecție. Motivați de aceste gânduri, misiunea Eldad, deși cu mai puține resurse financiare, în acest an a realizat cel mai mare turneu, proclamând împărăția lui Dumnezeu și aducând oamenilor din localitățile vizitate o nouă viziune. Sub genericul Chemarea Veșniciei s-a prezentat o nouă perspectivă asupra vieții, cei care au propovăduit Evanghelia chemând ascultătorii să privească dincolo de declinul moral și economic la care asistăm zi de zi. Mulți dintre cei invitați au răspuns chemării veșniciei și au participat la evangelizările făcute pe stadioane, în case de cultură sau în aer liber. Atinși atât de cuvântul propovăduit, cât și de cântările grupului, bărbați și femei au recunoscut nevoia de Dumnezeu și au proclamat pe Iisus ca Domn în inima lor. Și în seara aceasta, chemarea veșniciei se rezumă la cunoașterea lui Dumnezeu. Îl cunosc sau nu pe El? Și mai important decât a mă lăuda eu că îl cunosc pe Dumnezeu, este să mă cunoască El pe mine. Această seară, după cum vezi, n-am venit să fac propagandă pentru sectă. Știu că în mintea multora asta se ivește atunci când văd microfoane și pocăiții ăștia pe care greu îi mai suportați, poate, iar ne predică. Dragii mei, dragostea mea și dorința mea este ca în această seară Iisus Hristos să fie predicat. Această seară tu să te întâlnești cu Cel care vrea să-ți scrie numele în cartea vieții și să-ți ierte toate păcatele. Deși criza economică persistă în zonele vizitate, tot mai mulți oameni își îndreaptă privirea spre Domnul. Privim pe de o parte la nevoia de Dumnezeu a oamenilor și pe de altă parte la nevoia de lucrători, se pot înțelege mai bine ca niciodată cuvintele Mântuitorului nostru. Mare este secerișul, dar puțini sunt lucrătorii. Turneul evanghelistic s-a desfășurat în perioada 28 iunie-11 august și au cuprins localități din Bulgaria, Ucraina, Serbia, sudul și estul României. Lucrarea de evangelizare s-a realizat cu mari eforturi financiare. Mulțumim pe această cale bisericilor din România, Austria, Germania, Italia și Spania, care au venit în sprijinul misiunii și lucrării lui Dumnezeu. Mulțumim de asemenea bisericilor locale, care au colaborat la organizarea evangelizărilor și celor care s-au pus la dispoziția Domnului cu mașini, timp, rugăciune și post. Astfel a fost posibilă parcurgerea a 8.000 de kilometri, distribuirea a 2.000 de afișe și 10.000 de pliante. Turneul Chemarea Veșniciei a fost posibil doar în unitate, împletind eforturile financiare și organizatorice cu zile speciale de rugăciune și post, atât din partea celor implicați, cât și din partea bisericilor care susțin misiunea. Trăim o vreme în care se aude tot mai des: nu pot să fac nimic deoarece nu am timp sau nu am bani. O vreme de nostalgie. Ce bine era înainte,
sau ce evangelizări se făceau înainte. Și în tot acest timp, oamenii mor fără să audă Evanghelia. Împăratul Solomon în cartea Eclesiastul spune: nu zice, cum se face că zilele de mai înainte erau mai bune decât acestea? Căci nu din înțelepciune întrebe așa. Este momentul ca bisericile să iasă din nepăsare și să înceapă să proclame numele Domnului peste țară, îndeplinindu-și scopul pe pământ, acela de a propovădui tuturor oamenilor vestea bună a lui Dumnezeu.